Patru procurori anticorupție au anunțat că demisionează, deoarece nu sunt de acord să le fie verificate averea și integritatea. Anunțul a fost făcut de procurorul general Ion Munteanu, care susține că procurorii mai au la dispoziție o zi pentru a decide dacă acceptă sau nu să treacă Comisia Veting. La ziua de ieri erau patru cereri de demisie în legătură cu procedura de vetting, deci o altă opțiune nu am decât să le accept. Sper că acestea vor fi toate, sper că procurorii au conștientizat necesitatea acestui exercițiu, își vor asuma acest exercițiu, astfel el să petreacă, este important să petreacă cât de repede posibil. Cine sunt acești procurori? Dacă puteți să dați numele. Sunt careva procurori de la Nord și de la oficiul principal. Nu cred că este foarte esențial numele acestora. Mai mult că atât cunoșteam despre intenția acestor procurori de a se elibera din sistem în momentul notificării. La Procuratura Anticorupție activează peste 60 de procurori. Cei care vor pica evaluarea Comisiei Veting nu vor mai putea activa în calitate de procurori sau în alte funcții de demnitate publică pentru o perioadă între 5 și 7 ani și nu vor putea primi pensii și indemnizații speciale.